Bună ziua frumoși mei vărsători, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna august 2024 pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Va fi o etalare generală, după cum știți, încercați să alegeți mesajele și să le așezați acolo unde rezonează cu situația voastră. Începem cu 3 mesaje de la cărțile oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine pentru această perioadă. Să vedem. Vărsător, august 2024. Primul mesaj. Misiune. Uite că ai o misiune. În această lună august, vărsătorul trebuie neapărat să ia în serios ceva. Trebuie să faci ceva. Nu simt în momentul de față o oglindă. În alte ocazii, cu alte ocazii, am simțit oglindă această carte. Dar în cazul vostru nu simt oglindă. În principiu. Să vedem ce vrea să ne spună mai departe. Recunoștință, avem următorul mesaj pentru tine. Și primii pași. Cred că unii dintre voi este... Da, aici avem fericire. Pentru unii dintre voi vorbim aici despre a face o misiune din a fi... a îndrăzni, să acționezi. Nu știu ce se întâmplă în viața unora dintre voi, probabil că trebuie să căutați să fiți fericiți. Dar, ca să ajungi să fii fericit, trebuie să faci niște pași, niște acțiuni. Probabil că asta e misiunea ta, să te concentrezi pe a face primii pași către a fi fericit. Dar, din nou revin cu dar, nu uita să fii și recunoscător. Acum, dacă tu ai deja un partener, misiunea nu e să fii recunoscător pentru tipul de partener pe care îl ai sau ce face partener pentru tine, nu știu. Nu neapărat doar de asta trebuie să fii recunoscător. Trebuie să fii, mie vine să spun, corect cu tine, pentru că aici e vorba despre fericirea ta, nu este vorba despre dacă eu am un partener care, nu știu, nu mi împlinește așteptările sau, mă rog, așteptările nu, prost spus așteptări, nevoile, da. Degeaba sunt eu recunoscător că tu îmi duci gunoiul, ca să dau un exemplu, dacă eu am nevoie să fiu văzut, să fiu, nu știu, să mă respecti, de exemplu, ca să înțelegem, da? Una e să-mi duci gunoiul și altceva e să fiu în centrul tău ca partener de viață, da? Recunoștința, într-adevăr, este bună, dar depinde de ce înseamnă pentru tine fericirea. Tu, dacă, hai zicem așa, cauți să fii fericit în viața ta, trebuie să ai niște criterii. Tu trebuie să știi ce înseamnă sau ce te face fericit, ce te-ar face fericit. Și să treci la acțiune, să faci primii pași către această fericire. Da. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi. Vom face crucea celtică și vom pune cărțile pe față, să le vedem de la început, în mare, să vedem cam ce povestioară vrea să ne scoată la suprafață de această dată. Vărsător, august 2024, ok, agitație pe aici. Îmi vine să spun să încerci să nu faci o misiune în a fi mulțumit cu ce-o fi, ci fă pașii către a fi fericit. Îmi vine mesajul ăsta, nu știu pentru cine e. Hai să vedem, situația Regina de Cupe. Regina de Cupe este o persoană sensibilă, sau poate tu ești sensibil în această perioadă.
Situația trebuie tratată cu atenție, îmi vine să spun. Vom vedea ce vrea să ne spună Regina de Cupe. În mintea ta, 10 de cupe. Familia este importantă, energia în familie, fericirea este importantă, da? În subconștient, pași de spade, ești în alertă. La suprafață pare că încerci să tratezi într-o manieră foarte pozitivă această relație, această familie, dar în subconștient ești în alertă, ești foarte atent la ce spui, la ce gândești, încerci să menții un cert control, îmi vine să spun. Vigilența este una foarte mare și atitudinea ta este una de alertă, de aia spun, eu simt alertă aici. În trecut avem 8 de cupe. 8-ul de cupe ne spune că probabil ai părăsit o situație, o relație, o persoană, aici ceva, ai lăsat în urma ta în ultimile 3 luni de zile cel puțin. Ai renunțat la ceva. Poate fi vorba despre renunțarea la zona de confort, la o anume rutină, la plictiseală și așa mai departe. Sau la ceva ce nu te satisfăcea. Aici 8-ul de cupe este o insatisfacție. Nu mai îmi convine ce văd sau ce trăiesc, ce simt și plec. Plec către ceva ce îmi doresc. Da. În viitor avem 6 de cupe. În viitor vine trecutul peste tine. În următoarele 3 luni de zile vedem o certă nostalgie, un dor, poate ți-e dor de cineva, ți-e dor de ceva, de anumite trăiri pe care le-ai avut cândva în această relație. Vorbim despre o nostalgie aici. Concluzia, da, am crezut că am luat 2, nu. Concluzia, Regina de Monede. Regina de Monede vine cu stabilitate, orice carte din suita de monede vine cu realitate, stabilitate. Această Regină de Monede vine cu generozitate. Poate că ni se spune că dacă tu vrei o construcție sănătoasă a acestei relații, trebuie să oferi și tu ceva. Nu știu dacă aici se referă la în cazul în care partenerul tău încearcă să facă multe lucruri pentru tine, tu să fii recunoscător pentru eforturile pe care le face și să încerci să fii și tu cât poți de corespunzător, adică să răspunzi acelor să oferi și tu la rândul tău, adică, da. Interesant. La capătul cărților avem Luna. Ceva te sufocă, ceva te bagă în ceață. Nu ai o energie coerentă tu, ești confuz. Ești confuz, poate ai o apăsare, niște frici. Sunt anumite lucruri pe care probabil le ții pentru tine, private, ascunse, să zicem așa. Nu vrei să se afle, încerci să fii nu neapărat misterios, ci încerci pur și simplu să fii privat. Îmi vine mult cuvântul privat. Poate că unii dintre voi aveți într-adevăr o energie de frică, da? În care, băi, sunt în ceață, habar n-am. Nu mai știu ce simt, nu mai știu ce vreau, nu mai știu ce se întâmplă. Poate că unii dintre voi știți doar că trebuie să faceți ceva, să fiți fericiți. E posibil să fie asta, da? Ok, hai să vedem. Începem cu Regina de Cupe, să vedem ce vrea să ne spună. După cum am zis, poate vorbi despre sensibilitate. Aici avem forța. Și Asul de Cupe. Numai aici e vorba despre un control emoțional. Atenție, unii dintre voi sunteți foarte controlați din punct de vedere emoțional. Nu vă dați voie să vă deschideți. Dacă ești într-o relație, eu aș spune că relația ta este una în care tu
Și dacă ești fericit și dacă ești nefericit, tu nu arăți. Pentru alții dintre voi posibil să fie um, poate veni din partea unei alte persoane controlul. Poate partenerul de viață este unul care încearcă să controleze toți pașii pe care îi face, să fie amabil, da? Să fie atent, să fie deschis, face declarații. Aici nu e vorba de ceva care iese din inimă neapărat. Dacă erau cărțile astea două, una lângă alta și nu exista controlul între ele, ziceam da. E vorba despre o persoană care e foarte deschisă, care ce spune așa este. Aici nu, aici este totul așa în cel mai mic detaliu controlat. Știe să facă declarația perfectă când trebuie făcută. Știe când să se deschidă ca tu să vezi că e o persoană amabilă, să zicem așa, sau empatică. Nu-mi place. Nu-mi place combinația asta, sincer. Indiferent că aveți o relație sau nu, aici vorbim despre persoane care, într-adevăr, sunt, dacă sunteți singuri, probabil că sunteți pe cale în această lună august să cunoașteți pe cineva, dar este o persoană care are foarte bine temele făcute, să zicem așa, în ale iubirii, dacă vrei. Nu spun că este o persoană falsă, este o persoană care are o certă nevoie de a controla orice cuvânt pe care îl spune, orice atitudine pe care o ia să fie fluidă, dar există un animal în persoana asta. În fiecare dintre noi există un instinct animalic. Deocamdată și îl ține sub control și ceea ce încearcă să arate este doar blândețe, iubire, dorință, nu știu, comunicare. Dar eu aș spune că tu știi lucrul ăsta, tu simți, ai o intuiție care ți-e spune, băi, eu văd că face multe lucruri, dar nu e că mi se pare că e cusut cu ață albă, ci pur și simplu nu cred nimic din ceea ce face sau ce spune. Da. Interesant. Hai să vedem, în mintea ta avem 10 de cupe. Hai să vedem ce vrea să ne transmită 10 de cupe. Cinci de spade și nebunul. Da, în mintea ta, tu, da, vrei ca toată lumea să fie fericită, vrei ca relația asta să funcționeze, dar în același timp tu știi că e ceva ce pe tine te menține în gardă. Eu cinciul de spade nu-l simt ca un război acum în tine, da? În mintea ta, nu. Îl simt gardă, foarte multă gardă simt aici. Și cartea Forța poate fi gardă. Pentru că am controlul asupra simțurilor mele, asupra minții mele, asupra a ceea ce vine din exterior către mine. Da? Și aici simt gardă. Ok, eu vreau să fie toată lumea fericită în această relație, în această familie, dar nimeni nu poate să-mi spună că nu pot să stau în gardă. Pentru că niciodată nu se știe ce se poate întâmpla. Inevitabilul e cumva întotdeauna la colț. Da? Deci tu ești pregătit, îmi vine să spun, pentru orice. Și pentru a fi fericit, a lua relația de la zero și pentru a te despărți. Da? Deci aici există ambele variante. Atitudinea ta este una de curaj, aș spune, de luptător, în care, ok, eu vreau fericire, dar dacă
ar fi să se întâmple orice altceva, eu sunt pregătită aici pentru orice. Interesant. Hai să vedem ce ai cu pajul de spade din subconștientul tău. 7 de bâte, deci fii atent câtă gardă ai. S-a implementat foarte mult atenția în subconștientul tău. Atenția și garda și se repetă regina de monede. E protecție aici. Unii dintre voi instinctiv, da? Instinctiv vă protejați. Pe voi vă protejați familia. Instinctiv. Este învățat. E ca și cum e în mine. E parte din mine. Eu n-am cum să fiu tot timpul în gardă. Să fie totul ok. Familia să rămână protejată. Eu să fiu protejată. Da? Deci aici nimeni nu. Vorbim despre tine, da? Nu lași garda jos, neam. Aici. Ești foarte atent la comportamentul tău, ești foarte atent la a nu sări gardul, îmi vine să zic, nu, gardul nu, a nu sări, cum se zicea, că nu mi-e cuvântul, a nu-ți depăși limitele, a nu ieși din context, aici e ceva foarte controlat. Nu știu dacă tu ești cel care controlează foarte bine situația, te arăți că ești ok, atenție. Unii dintre voi vă arătați dispuși, deschiși la această relație. Dar e doar o aparență. Nu sunteți deschiși, sunteți exact pe invers. Sunteți tot timpul în atenție la fiecare mișcare a celuilalt. Îl analizați, poate îl provocați ca să vedeți ce-i poate capul. Sau poate ar trebui să o faceți. Pentru că dacă aici vorbim despre un partener care încearcă, da? Care se comportă ca la carte, aici e posibil să ne spună cărțile astea, să-l pui la probă, să îl dezarmezi, îmi vine să spun, ca să îi dai scutul jos, pentru că și persoana asta este foarte controlată și îți face declarații și totuși aici e un control, da? Încearcă să-l provoci sau să o provoci ca să vezi într-adevăr dacă ceea ce spune este adevărat sau că se va ține de acele declarații pe care le face. Pentru că e posibil să descoperi de fapt că nu e vorba despre iubire, ci ar putea să fie legat de zona comodă, comoditate, bani, nu știu, da? Vă știți care e situația voastră. Nu e o etalare personală, așadar, dragii mei, nu pot să spun prea multe amănunte. Acum, în trecut avem 8 de cupe. Hai să vedem la ce ai renunțat tu. Sau ce nu te satisfăcea în trecut. Avem asul de spade. Am luat cărțile invers. Și 4 de spade. Eu cred că adică ce ai lăsat în urmă, unii dintre voi ați renunțat la ceva. La ce ați renunțat? La e ca și cum v-ați lămurit cu ceva în viața voastră în ultimile 3 luni de zile. Că e vorba despre v-ați lămurit de ceva în legătură cu partenerul de viață, v-ați lămurit cu ceva în legătură cu o altă situație din viața voastră care nu mai era pe placul vostru, voi ați stat și v-ați... Cumva îmi vine să zic că ați stat de vorbă cu tine și ați zis, băi, stai puțin, omule, că nu-ți convine situația asta. De ce mai stai acolo în situația asta? Și ai stat probabil de vorbă cu tine, ți-ai luat timpul necesar să meditezi, să găsești soluția și ai ajuns la concluzia că cea mai bună soluție este să renunți pentru că nu are sens, nu avea sens pentru tine. Ceva aici, da? Ai lăsat în urma ta. Dacă vorbim despre o zonă de confort, ai încercat să clarifici o situație, da? Ți-ai bătut capul aici, te-ai consumat de energie, să-i spui celuilalt, băi,
vezi că e o rutină, viața noastră nu e ca și cum relația noastră nu duce nicăieri, nu mai e satisfăcătoare. Ce facem? Ai încercat, că ai găsit o soluție sau nu? Din ce văd aici, nu, pentru că există foarte multă gardă și control. Nu crezi în ceea ce ți se spune. Și insist pentru că îmi vine în minte mult mesajul puneți partenerul la probă. Misiunea ta probabil că asta este în această perioadă. Dragi mei vărsători, ce să zic? Dacă voi vreți să fiți fericiți, faceți primii pași încât să fiți fericiți singuri, îmi vine să zic. Nu să plecați de acasă. Faceți lucruri frumoase pentru voi, umpleți-vă voi de bucurie, de satisfacție personală și așa mai departe, da? Și mulțumiți-vă deocamdată doar cu asta, da? După ce vezi, în cazul în care aici unii dintre voi într-adevăr aveți nevoie să vă puneți partenerul la probă, faceți în așa fel încât să vedeți dacă într-adevăr se va ține de treabă sau dacă într-adevăr este sincer sau doar controlează momentele, cum să zică lucrurile, că aici am această conotație, da? Hai să vedem, în viitor avem 6 de cupe. Hai să vedem ce cu el. 6 de cupe reprezintă trecutul, dorul, nostalgia, soarele. Și regina de spade. Eu cred că tu mai ai anumite lucruri de spus. Tu nu ți-ai terminat aici discursul. Tu în trecut ai încercat să clarifici ceva, să soluționezi ceva, n-ai reușit, ai renunțat. Te-ai lăsat pe cubaș cumva. Da? Și aici e ca și cum revine această conversație pe care tu poate ai lăsat-o la jumătatea drumului, ai renunțat la a mai avea această conversație ca să rezolvi problema și revine. Regina de spade vine și spune, e momentul să discutăm din nou ca să putem să rezolvăm, să eliberăm odată, da? Să scoatem tot ce avem de spus fiecare dintre noi ca să putem să trecem la următoarea etapă, pentru că următoarea etapă, concluzia este aici ce facem, cu ce avem. Începem să ne punem așa în serios să facem treabă în relația asta sau, dacă nu, vedem, da? Pentru că aici ne așteptăm la orice. Ori fericiți, ori fiecare pe drumul lui. Da? În următoarele 3 luni de zile, mulți dintre voi veți avea acele discuții pe care nu le-ați clarificat în trecut, vor reveni ca să fie rezolvate. Soarele aduce rezolvare. Bineînțeles, e nevoie ca ambii parteneri aici să participe la discuție, pentru că nu e vorba doar despre unul singur care are de zis multe și de criticat multe. Nu, aici e vorba despre dacă ne apucăm să vorbim într-un mod în care nu să stăm cu limba scutită să-i reproșăm celuilalt, pentru că regina de spade reproșează, nu doar să reproșăm, intenția este să rezolvăm, da? Pentru că mai există lucruri din trecut care le-am lăsat la jumătatea drumului și nu au fost rezolvate la timpul lor și e momentul să le reluăm, îmi vine să spun, da. Pentru unii dintre voi poate să nu fie lucruri atât de grave, pot fi, da, pot fi anumite certuri, discuții în contradictoriu, lucruri care au o rezolvare atâta timp cât nu există, hai să spunem așa, un ego foarte mare în care fiecare dintre noi să o ținem așa pe a noastră, da, și să zicem, nu că eu vreau să se rezolve ca mine, altul zice nu că eu vreau ca mine, eu am dreptate, tu zici eu am dreptate, aici nu se ajunge la nimic. De aia, probabil că în următoarele 3 luni de zile, indiferent cât de multe frâne veți avea din cauza ego-ului, situația trebuie rezolvată. Da. Da, deci voi aveți o mare misiune, dragii mei. Nu scăpați, indiferent cât de mult încercați
să fiți doar atenți și vigilenți, nu trebuie rezolvată situația. Hai să vedem concluzia. Regina de monede, să vedem cu ce vine regina de monede. Pajul de spade, fii atent că vine în același context ca aici în subconștientul tău. Atenție, pentru că poate fi vorba despre tine. Concluzia asta îmi sună foarte mult în contextul minții tale subconștiente sau atitudinii tale subconștiente și îndrăgostiții. Concluzia este că tu, indiferent ce vei discuta aici cu partenerul tău de viață, indiferent ce, hai să spunem așa, ce veți încerca să soluționați, să rezolvați, tu ai în mintea ta un singur lucru. Tu vrei să faci hai să spunem așa, să faci o alegere. Garda pe care tu o ai pentru că nu, indiferent cu ce vine celălalt către tine, tu ești între două drumuri. Da? Tu ești la o răscruce în care pe o parte ai un drum și pe o parte ai un drum. Lupta care se dă în mintea ta este asta. Familia sau noul drum? Atenție, unii dintre voi aici e vorba despre, nu văd să fie implicare de triunghi amoros aici, dar ținând cont de faptul că energia ta este una ascunsă, poate unii dintre voi aveți de gând să plecați singuri, fără să spuneți nimănui nimic. Poate fi asta. Și aici e vorba despre lupta care se dă în unii dintre voi. Mintea voastră conștientă este familia sau singurătatea. Nu știu ce să fac. Și aici nu vorbim despre dubii, că am dubii. Aici e vorba despre știu, pentru că în mintea mea subconștientă singurul lucru care mă limitează este garda. Eu sunt atentă și vreau să știu și vreau asta și vreau să fie sigur. Tu ai nevoie de o siguranță și cauți această siguranță și din cauza acestei siguranțe sau acestei decizii sigure pe care tu vrei să o iei, ești la o răscruce. Nu vei lua decizia pentru că încă nu știi ce vrei. Da. Acum, dacă revenim la ce am zis la început, că tu ai o misiune și trebuie să începi să faci primii pași către a fi fericit, eu aș spune că aici se referă la tine. Nu se referă la relație sau la familie. Tu cum ești fericit cu tine? Ce înseamnă fericirea pentru tine? Ce cauți tu într-o relație? Mă refer la fericire. Ce nevoie ai tu într-o relație? Întreabă-te toate lucrurile astea. Aici e vorba despre asta. Dacă nu ești ok în relația ta, nu te mai consuma degeaba, pune mâna și vorbește și spune, pentru că aici ai lăsat lucrurile așa în stand-by, în trecut, în loc să spui cu adevărat ce vrei tu. Va trebui să faci față acestei discuții. Nu ai cum să stai doar în gardă și să stai așa să treacă timpul, da? Nu mai sta așa în frici. De ce ți-e frică? Scoate din tine, refulează odată și spune ce vrei, ce înseamnă pentru tine fericirea asta. Nu pot să zic altceva. Dragii mei, luna august pentru voi mie vine spune una de curaj. Nu că vărsătorul n-ar avea curaj, dar nu te ajută cu nimic să-ți controlezi sau să ții sub control dorințele interioare. Aici dorințe, ce arde în tine, ce vrea inima ta, ce fel de iubire ai tu nevoie aici. Că dacă tu controlezi și nu spui, poate să facă partenerul ăla să se dea peste cap așa ca un
ca Peter Pan și nu o să reușească să facă nimic cu tine. E vorba să te clarifici tu întâi, pentru că ești în ceață. Clarifică-te întâi ce vrei. Și cu cine vrei, că vrei să fii singur, că vrei să fii cu acest partener. Alegerea îți aparține. Dar întâi și întâi tu trebuie să afli aici, să afli ce vrei de fapt. Pentru că regina de monede este și foarte confortabilă. Orice personaj din suita de monede ne vorbește despre confort. Dacă tu nu te simți confortabil așa cum ești aici, dar în același timp confortul pe care ți-l oferă această relație este unul care poate tu îl apreciezi, despre ce vorbim aici? Caută tu în tine. În tine e răspunsul, nu la altcineva. Până nu te hotărăști tu ce e important pentru tine, nu vei putea face o alegere. Vezi la ce trebuie să fii recunoscător, pentru că aici există mesajul de recunoștință. Tu trebuie să fii recunoscător pentru ceva. Pentru ce? Tu știi. Pentru stabilitatea pe care o ai în această relație, pentru partenerul pe care îl ai, pentru că e probabil atent, chiar dacă el duce gunoi și tu vrei, nu știu, altceva de la el, da? Vorbește lucrurile astea, pentru că le ții în tine și te consumi degeaba și va trebui să... Sau, dacă nu-ți place și nu-ți place și în tine se dă o luptă în care nu știi, Domne, ce să fac, să mă duc mai bine singur decât să stau în familia asta sau, mă rog, să stau în... Vreau ca familia să fie fericită, copiii să fie ok și așa mai departe. Dar nici nu pot să trăiesc eu așa într-o cușcă, nu? Da, tu trebuie să... Vezi, nu e o oglindă, dar aici avem aceeași persoană. E bucla probabil în care tu te învârți, în care nu știi, băi, ce fac? Să stau pentru statutul pe care mi-l dă relația asta sau, mă rog, ce-ți oferă, nu știu, tu știi. Sau să fiu o persoană liberă. Avem un surfer aici, știm cu toții că arhetipul surferului care e libertate, face ce vrea, când vrea, cum vrea, nu știu, e despre tine. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Interesantă luna august. Toate talorile au ieșit foarte interesante. Nu mai am altceva. O pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.